in generations has Wall Street absorbed the number of body blows it took today. The world has gone mad and the system is broken. The American financial system is rocked to its foundation as top Wall Street institutions topple under a mountain of debt. Bailed out by the taxpayers. It's pretty clear they cannot be trusted. He said, your problem is that you're trying to understand this as an economic story. Once you look at it as a crime story, you'll get it. În primul rând, toată duma la asta cu Bitcoin este că tu ai control de plin. Când tu ești banca ta proprie, nu ești doar femeia de la ghișeu. Ești efectiv banca, tot ce înseamnă, și de la janitor care spală pe jos și ăia care țin safe-ul și tot. Tu ai toate responsabilitățile alea. În primul rând, paranoia și Bitcoin merg mână în mână și trebuie să fii paranoic, că trebuie să înțelegi că există un adversar. Ei, salut și bine ați venit la episodul 2 din Totul despre Bitcoin. Eu sunt Vlad și invitatul din acest episod este Alex. Alo, bună seara. Domnul Costea, vreau să vă mulțumesc pentru această invitație și vreau să zic un călduros bună seara dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Telespectatorilor. Vreau nu sunt la TV, nu sunt telespectatori. O să punem video pe YouTube, că aparent așa sunt podcasturile populare în România. Dar da, astăzi vom vorbi despre Bitcoin și am stabilit de comun acord ca subiectul să fie custodie și cumpărare și toate detaliile astea care par evidente. Toată lumea crede că știe de unde cumpără Bitcoin și cum îl ține în portofel. Dar există câteva bune practici pe care putem să le recomandăm, astfel încât să aveți cu adevărat Bitcoin și nu doar numere într-o bază de date și să nu cumva să cumpărați Bitcoin Cash sau Bitcoin Satoshi's Vision sau Bitcoin Gold sau oricare altă copie care există doar cu numele ca să păcălească începători. Da, eu sunt puțin șocat că Vad mi-a spus că o să discutăm despre prostituate astăzi la acest podcast, așa că sunt puțin șocat. Nu, aia era pentru celălalt podcast. Ok, celălalt podcast. Glumeam, asta a fost o glumă cu prostituatele, nu o glumă proastă, probabil. În fine, tu atunci când ai cumpărat prima dată, sunt convins că nu te-ai dus pe, nu știu, o piață peer-to-peer, de unde să cumperi de la altcineva. Nu te-ai dus la un meetup. Probabil că te-ai dus... Nu, exact așa m-am dus. Că când am cumpărat prima oară Bitcoin, nu prea aveai de unde să cumperi, cam asta e ideea, așa că nu avea alte opțiuni. Și te-ai dus să te întâlnești cu cineva? Da, adică nu prea exista altceva atunci. Singurul care exista era... De fapt, nu, prima dată ce am cumpărat a fost după Mt. Gox. Prima dată când am văzut a fost pe Mt. Gox și am zis că am vrut să văd dacă e adevărat. Și a fost și prima oară când mi-am deschis cont de bancă. N-am avut cont de bancă, deci nu trebuia pentru asta. Și atunci acum era prima dată. Și pe urmă m-am dus pe local Bitcoins. Da, e complet altceva de cum e acum. Adică nu știu dacă mai este neapărat relevant cum a fost experiența mea față de ce e acum. Nu, acum e atât de simplu încât oricine are un card de la Revolut poate să cumpere Bitcoin și de fapt ăia nu sunt Bitcoin. Nu există nicio dovadă că ei ar avea rezerve care să garanteze că tu poți să scoți monedele de acolo în propriul portofel sau că poți să le cheltui pe, nu știu, un site care acceptă Bitcoin ca monedă de schimb. Și nu pot să recomand asta, adică e foarte comod pe de-o parte să te duci pe eToro, să te duci pe Revolut, să te duci pe, nu știu, orice platformă din asta de Forex care îți permite să cumperi, dar nu îți permite să scoți, îți permite doar să vinzi ulterior și să iei bani și va fi doar o investiție speculativă, dar nu te vei bucura de avantajele pe care le are Bitcoin atunci când folosește rețeaua Bitcoin și n-ai nicio garanție că face parte din cele 21 de monede care vor exista până în 2140. Așa că
Cred că ar trebui să mai clarificăm că depinde cât de începător ăsta ascultătorii. În primul rând, toată duma la asta cu Bitcoin este că tu ai control de plin, 100%. Și modul în care deții controlul ăsta suprem este că tu trebuie să ai niște chei private. Ce sunt cheile private e alt subiect, dar ideea e că trebuie să ai acces la anumite fișiere, trebuie să fie un acces direct, trebuie tu să ai custodia la Bitcoin. Și ce încerca Vlad aici să spune este că sunt anumite companii care oferă un shortcut la chestia asta și fac treburile mai ușoare și elimină responsabilitatea asta de a avea grijă de Bitcoin, de a avea cheile astea, care până la urmă sunt niște fișiere electronice, chiar riguros să spunem asta, dar putem să le vedem așa. Și dacă ei, când faci chestia asta, când iei scurtătura asta, tu nu ții Bitcoin-ul. Tu de fapt ăia de la Revolut sau compania aia țin Bitcoin-ul și ei îți promit că o să-ți dea acces la el când tu necesiți asta. Dar au fost multe exemple, mii poate de exemple, când s-a întâmplat ceva greșit cu compania, fie că a fost rău, fie că a fost în bună credință sau nu, și oamenii au pierdut Bitcoin-ul. Și de aici și vechea zicală, not your keys, not your coins. Da, nu ai cheile de acces, atunci nu sunt monedele tale. Dar am vorbit despre chei private și chei publice și tot conceptul ăsta de criptografie cu două chei, unde arăți doar ceea ce vrei să arăți, dar nu neapărat oferi și accesul. E ca și cum un exemplu elocvent ar fi că arăți numele, dar nu arăți CNP-ul. Da, cred că asta e o analogie destul de bună, da. Arăți exact ceea ce e relevant ca să te identifici și să dovedești că ți aparține ție actul de identitate respectiv, dar nu arăți datele cu adevărat private care permit anumite facilități atunci când folosești buletinul. Și cam la fel este și cu Bitcoin. Sau e ca și cum ai avea IBAN-ul și n-avea PIN-ul ca să accesezi IBAN-ul, dacă ne referim la conturi bancare. Da, în mare parte cam asta. Ideea e că cheile private dau accesul și e important să ai tu accesul, că cam de asta s-a inventat Bitcoin, ca să ai tu acces să n-aibă altcineva. Și mai mult de atât, la portofelele moderne este folosit standardul BIP39, care practic îți convertește cheia privată în cuvinte care pot fi citite și memorate din dicționarul limbii engleze și ți se generează astfel în funcție de cheia privată pe care o ai și tu chiar ești expert în felul cum se generează. Ți se generează o serie de cuvinte, un șir de 12 sau 24 sau cred că multiplul este de 6. Cred că poți 16 și 14 dacă nu mă înșel. Dar în fine, cele mai folosite sunt 12 și 24. Aproape niciodată n-am văzut pe cineva să folosească altă dimensiune. 20 la Shamir, dar asta e altă chestie. Da, la Shamir. În fine, continuă unde vrei să duci chestia cu... termină chestia cu BIP39. Da, ideea este că au simplificat conceptul de cheie privată. Înainte, pe vremuri, practic, bitcoinerii de atunci își scriau cheile publice și private de mână și atunci când voiau să facă o tranzacție, tastau de mână, ori pe telefon, ori pe tastatura de la calculator și nu era tocmai ideal. Așa că au creat un sistem prin care să folosești niște cuvinte comune și pe lângă faptul că sunt ușor de memorat și dacă vrei să spunem să stochezi Bitcoin în creier și asta e una din practicile pe care unii le încearcă, deși nu recomand, fiindcă memoria umană... Eu cred că asta este cel mai rău lucru care poți să-l faci. Adică cred că este greșit înțeles asta cu memoratul. Știi cum este? Cum se zice că dacă ai o parolă care poți să memorezi, poate fi spartă, la fel și cu astea. Ideea e că sunt două tipuri. Sunt unele care poți să-ți faci portofelul ăla încât să fie ușor de memorat, poți să, nu știu, să pui o melodie de lui Salam sau ceva pentru cine are gusturi mai fine și să-ți faci un portofel din versurile alea. Și o să fie ușor de memorat, astea numesc brain wallet-uri și nu se mai folosesc, dar ideea e că dacă e ușor de memorat înseamnă că și altcineva poate să genereze ăla, că nu ești singurul ascultător de Salam, e chiar foarte popular. Acum, partea a doua este că dacă ai niște cuvinte care sunt complet aleatorii, cum de obicei o altă generează, nu o să poți să le memorezi. Așa că nu aș recomanda niciodată să se bazeze pe asta. Sunt oameni care au memorat, dar în același timp folosește asta doar pe termen foarte scurt, atunci când, de exemplu, guvernul tău devine autoritar și e nevoie să treci granița și nu poți să ai nimic asupra ta, dar din nou poți să le scrii pe o bucată de hârtie,
poți să cumperi o carte și să subliniezi cuvinte și să știi tu care e ordinea. Adică sunt multe modalități de a masca puțin faptul că deții Bitcoin. Da, eu cred că, nu știu, pentru cine ascultă ar trebui să clarificăm că astea sunt niște cazuri foarte dubioase și nu este normal way of doing things și nu aș recomanda nimeni să se bazeze pe asta. Adică astea sunt momente, nu știu, în care nu știu, ceva gen ce s-a întâmplat la Auschwitz sau ceva, sau nu la Auschwitz, ce s-a întâmplat cu ăștia, cu Germany și cu toate chestiile astea, când au făcut Holocaust și a trebuit să plece undeva. Cam ala este use case-ul pentru astea. S-a întâmplat în Venezuela, nu știu cum să-ți spun, dar în America Latină e destul de comun faptul că cetățenii... Da, e un punct valid. Dar totuși nu e comun. Totul e destul de izolat, adică se întâmplă într-o țară din câte sunt pe glob. Adică nu aș numi asta un day-to-day. În Europa nu e foarte comun, dar asta nu înseamnă că nu se poate întâmpla. Și tot scopul tău atunci când deții Bitcoin e să fii suveran în totalitate și să fie banii tăi indiferent de situație. Să poți să învingi orice obstacol care încearcă să-ți confiște sau să te împiedice din a avea bani. Și cel mai important este ca adversarul tău, indiferent cine e, dacă e un hoț, dacă e un guvern sau dacă sunt sinonime cuvintele astea, să nu știe că tu ai putea să deții. Adică de cele mai multe ori securitatea cea mai bună e chiar intimitatea ta, faptul că persoana cealaltă nu știe absolut nimic despre tine. În momentul când știe, și la noi poate că e prea târziu, dar în momentul când te identifică și își dă seama, stai puțin, ăsta e ăla care a apărut în podcast, sigur are niște bitcoin, hai să-l cercetăm, să-l scuturăm de tot ce are în bagaj. Deci, da, e foarte tentant atunci când începi să acumulezi bitcoin, să te lauzi și să spui, hei, ia uite câți bitcoin am în portofel, dar ești echivalentul celor care fac live-uri pe Instagram și arată ce au prin casă. Adică e o invitație, practic, o provocare pentru răufăcători să vină să te jefuiască. Da, nu știu, sunt complet de acord cu ce ai spus, dar cred că există și o latură de asta, un pic de doom porn. Adică sunt și mulți oameni care, în primul rând, paranoia și Bitcoin merg mână în mână și trebuie să fii paranoic, că trebuie să înțelegi că există un adversar. Dar cred că câteodată oamenii duc și puțin cam la extrem chestia asta. Sau cel puțin pe Twitter, așa mi se pare, da, mă rog. Da, sunt oameni care își pun cheile private pe plăcuțe de metal și le îngroapă și se gândesc că le vor dezgropa peste 20 de ani, fac capsule și mai mult de atât nu le pun pe toate pe aceeași plăcuță. Da, pe aia să clarificăm mai bine. Ideea e că, deci vrei să-ți salvezi Bitcoin și ții alea 24 de cuvinte din BIP 39. Și acum ideea este că dacă le scrii pe o foaie de hârtie poate să se degradeze foarte ușor. Și sunt niște modalități, sau gândit oamenii, ar fi foarte ușor de ce să nu le pui în ceva de oțel. Și sunt mai multe modele cu diferite trade-off-uri care îți dă voie să îți salvezi cuvintele pe o placă de oțel până la urmă. Da, dar totuși hai să dăm totul cu câțiva pași înapoi, că vorbeam inițial despre locul de unde cumperi. Okay. Dacă ar fi să ai cunoștințele de acum, dar să cumperi prima dată Bitcoin azi, unde te-ai duce? Nu știu ce să zic. Habar nici măcar nu sunt la curent cu ce să mai cumpără, cu cine de unde cumpără lumea. Nu știu, probabil că mă duc la Kraken sau la Coinbase sau la Bitstamp, bănuiesc. Adică te duci unde-i toată lumea. Cam așa aș face eu. Da, nu știu, mie îmi place ideea de local bitcoins, doar că nici local bitcoins nu mai e ce a fost înainte, care substituie partea asta de a te întâlni cu cineva și de a face schimb. Tu dai moneda guvernamentală, el îți dă bitcoin sau invers. Și ca să nu fie nevoie să aveți încredere unul în celălalt, există un sistem de escrow. Nu știu exact cum se numește escrow în limba română, dar e un loc neutru, o terță parte, unde faci depozitul de Bitcoin și le liberezi doar în momentul în care tu ai primit banii pe care i-ai cerut și poți face dovada. Și în același timp există și arbitraj în situația în care se întâmplă ceva rău. Dar da, cred că e prea complicată situația și majoritatea nu apreciază așa ceva. O experiență unde ai de-a face cu o persoană și nu o companie și nu poți să suni pe nimeni să te plângi că nu ți-a mers. Dar
Există și hodl.com, care N-aș oferă o recomanda, experiență destul de dar- bună în Europa. Sunt complet la partea opusă. Cred că e cel mai, sincer, e între top 3 cele mai proaste site-uri care le-am folosit de când sunt în Bitcoin. Atât de rău mi se pare hodl. Dar scuză. Da, mie îmi place că ai de-a face cu oameni direct și mai interacționezi, mai faci un schimb de idei. Nu te duci la o afacere care îți vinde. Dar dacă vrei să mergi la o afacere care îți vinde, eu recomand să mergeți la Relai, care e din Elveția, iar legile privind datele personale în Elveția sunt mai relaxate decât în Europa. Nu e nevoie să faceți poză unde țineți buletinul în mână, așa, și vă supuneți unor pericole care uneori vizează bazele de date. Sunt hackeri care sunt conștienți că nu pot să acceseze portofelele acestor afaceri și nu pot să le spargă, așa că încearcă să spargă bazele de date ale clienților, urmând ca ulterior să șantajeze și să ceară o anumită recompensă ca să nu publice datele pe, nu știu, orice alt site. Și nimeni nu cred că își dorește ca informațiile din buletin să ajungă să fie folosite de răufăcători. Deci cea mai bună modalitate este să evitați să vă dați buletinul cât mai mult. Și e foarte aiurea că Facebook, de exemplu, nu te lasă să mai ai cont după un anumit punct dacă nu te înscrii cu buletinul. Și Facebook nu e deloc cel mai sigur site. Și dacă folosești Facebook, eu deja zice că ai niște probleme, adică ideea e să nu fii pe Facebook. Dar legat de ce ai zis, vreau să te întreb o chestie. Ce ți se pare că e mai riscant? Să te duci pe local Bitcoin sau pe Hodl să dai buletinul la unul de acolo sau să dai buletinul lui Coinbase? Dar nu-i dai buletinul. Pe local Bitcoin nu mai faci nicăieri bank transfer fără buletina în ziua de azi. Bine, ai substituția Hodl, care e exact ca local Bitcoins înainte. Și tot ce ai nevoie e să-i spui numele tău, contul bancar, asta atunci când vinzi. Atunci când cumperi, efectiv îți dă Bitcoin, îi dai adresa și faci viramentul bancar acolo unde îți spune. Da, eu asta mi se pare foarte riscant. Cea mai mare motivul pentru care toată lumea face KYC nu este neapărat că vor să vadă poze cu tine, este pentru că în sistemul bancar tu poți să întorci plata mereu. Adică există lege în aproape efectiv peste tot în lume. Dacă tu te duci la bancă până în 30 de zile și zici nu știu ce s-a întâmplat, au dispărut bani din contul meu, ești obligat să oprească banii să investigheze. Da, și de asta există așa zisul chargeback, unde poți să soliciți ca banii tăi să fie returnați pretinzând că ai avut cardul furat sau ți-a accesat altcineva contul. Și da, poți să faci asta. Bun, doar că recomandarea este ca în momentul când primești bani să te duci să-i scoți din bancomat și abia după să lași bitcoinii să plece în mâinile noului posesor. Dar nu știu, dacă asta nu mi se pare că rezolvă orice problemă, că dacă o să întâmple asta și să vină ăla după, și o să vină banca aia, o să vină după tine, nu o să meargă asta. De asta eu zic că dacă cineva vinde vreodată cuiva bitcoin, adică tu trebuie să-i ceri pe urmă datele ăla. Și motivul pentru care îi ceri datele ăla e nu neapărat că devii tu bancă, dar o altă chestie care se practică foarte des, bine, poate nu în România, poate aici sunt puțin out of touch, dar ideea e că ce se practică foarte des sunt oameni care fură care fură detalii de la alți oameni și iau acces la conturi bancare. Și, pe urmă, de exemplu, cineva are acces la un cont bancar și acum îți trimite ție banii din cont bancar și tu îi dai lui Bitcoin. Pe urmă, persoana care deține contul bancar și se plânge la bancă, banca o să vină la tine să-ți ceară bani înapoi că au fost furați și ăla rămâne cu Bitcoin-ul. Și nu știu dacă să fură detalii în România atât de mult, dar de asta este bine să faci KYC. Riscul este mereu la ăla care primește fiatul, cam asta e ideea, că fiatul poate fi întors înapoi. Cam asta e bine de înțeles și să înțelegi. De asta, în situațiile astea, eu aș totuși avea încredere mai bine în... Adică orice ce de Coinbase și cu toate Coinbase au o reputație foarte nașpa și nu că îi prefer, dar am încredere că nu o să mă ardă niciun fel. Că nu aș vedea cum. Că dacă mă arde, adică te și dai în judecată, pur și simplu. Bine, dar ceea ce Coinbase face e să te urmărească după. Deci în momentul când tu scoți monedele din Coinbase în portofelul tău personal, vor ști că ăla e pe portofelul tău personal și îl vor urmări să vadă mai departe ce faci. Și dacă vor vedea că interacționezi cu alți utilizatori, poate că generează niște date pe care le folosesc cu un anumit scop. Ori le folosesc ei, ori le vând cuiva care le folosește.
Și așa ceva e total aiurea. În momentul când te duci și scoți bani din bancomat, nu vine guvernul să se uită la tine să vadă ce faci cu ei. Decât dacă te raportează cineva că ai comis vreo ilegalitate. Dar în cazul Bitcoin, nu mi se pare în regulă că există afaceri care profită de transparența lanțului de blocuri, astfel încât să vină la tine și să urmărească tot ceea ce faci, să te identifice. Există tehnici de a ascunde. De fapt, nu neapărat ascunzi, ci mai degrabă creezi confuzie. Adaugi un număr atât de mare de tranzacții încât devin dificil de urmărit și amesteci monedele tale cu alții într-un procedeu care se aseamănă mai degrabă cu o punere de amprente în masă, unde te-ai întâlnit cu 20 de oameni și îi spune, uite, hai să atingem toți obiectele astea, astfel încât nimeni să nu știe de unde au venit. Da, într-adevăr, astea sunt bune tehnicile astea, dar, de nou, acum aici devii cu o altă problemă. Că ideea este că ai rupt orice, dacă chestia se numește CoinJoin, și ideea este să zicem că ai luat niște Bitcoin din Coinbase sau din orice site de ăsta care ai țelat buletinul, ți-ai scos Bitcoinii în altă parte și acum, de nou, ăia o să știe, Bitcoinii ăștia sunt legați de numele ăsta, adică Bitcoinii ăștia, de-aia sunt pseudo-anonimi, că până la urmă, dacă cineva poate să îl linkeze cu tine, rămân linkați. Și acum te duci și faci un CoinJoin. Dar e o singură problemă cu CoinJoin. De fapt, sunt două probleme cu CoinJoin. Și n-aș vrea să devin prea tehnic. În primul rând, în primul rând, toată lumea știe că ai făcut un CoinJoin acum. Dar nu știe că ești tu. Păi nu, dar ideea e că dacă tu acum te duci și vrei să folosești Bitcoin și în altă parte, lumea o să zică, bă, tu ai făcut CoinJoin. Și poate să-ți refuze serviciile în viitor. Și acum, care e un punct puțin mai tehnic, și nu prea am auzit lumea să vorbească despre el, niciodată nu știi că în CoinJoin-ul ăla sunt cu adevărat alți 50 de oameni. Poate să fie 50 de agenți sau de altceva. Și nu, asta e o chestie foarte realistă. Așa că nu aș neapărat spune că CoinJoin e soluția ideală. Că nu e... CoinJoin o să fie soluție de privacy sunt bune când nu știi că sunt soluții de privacy. Dar când tu zici că, bă, uite, am făcut chestia asta care clar o fac ca să am un benefit de privacy, tu le-ai spus toată lumea că ai nevoie de privacy. Și asta, adică nu știu că ajută pe oricine neapărat. Da, e un argument bun, doar că atunci când îți pătezi monedele, ca să spun așa, toate și un număr mai mare de utilizatori și le pătează, atunci vor deveni toate în mod egal pătate și nu va mai avea niciun sens să urmărești. Și asta sperăm noi, dar asta nu-i garantat. Asta chiar nu-i garantat. Poți să-ți plimbi monedele dacă n-ai nimic mai bun de făcut, astfel încât să devină imposibil de determinat că după CoinJoin-ul ăla au rămas monedele în posesia aceleiași persoane. Adică dacă ții neapărat poți să obții anonimitate, doar că presupun că e prea complicat și hai să totuși publicul țintă nu e suficient de tehnic să înțeleagă la ce ne referim. Să mai adaug încă o chestie. Adică noi practic acum avem o dezbatere și avem o diferență de opinii, doar că oricine ascultă se va uita și probabil va închide. Poți să tai partea asta cu CoinJoin atunci, poți să tai. Nu, cred că e util să se știe că există, doar că e destul de sofisticat. Da, și adică nu mai să stai, adică doar ce să e CoinJoin e o chestie care durează să explici. În fine, scuze, hai să revenim înapoi. Ideea este că era discuția că tu ai zis că dacă te duci la Coinbase, tu ai preferat că mai bine să duci pe local Bitcoin și să iei de acolo de la oamenii ăia. Corect. Da. Da, mă rog, nu știu, cred că este o opțiune, dar ideea este că și depinde în ce situație e și ideea e că toate chestiile care le-am enumerat noi nu neapărat că asta e o modalitate corectă sau o modalitate greșită. Trebuie să alegi un trade-off. Adică nu știu cum să zic trade-off în română, dar ideea e că compromis. Când ai avantaj aici, se întoarce asta la altă și invers și trebuie să alegi ce trebuie ție. Că, de exemplu, dacă tu chiar ești super, super novice, o să fie greu și pe local Bitcoins, că ai mai mulți pași, înțelegi? Și eu cred că e mai bine să iei Bitcoin greșit, dar s-a pus să iei, chiar dacă ai luat de la Coinbase sau ceva, decât să nu iei deloc. Și cred că sunt și mulți oameni care, când și procesul de până local Bitcoin e foarte complicat, înțelegi? Cred că situația cea mai rea nu e Coinbase, ci e Revolut sau o altă companie care nici măcar nu-ți oferă custodia. Adică tu cumperi o promisiune care exista, dar de fapt nu poți să nici ei nu pot să dovedească, nici tu nu poți să dovedești că deții ceva.
E efectiv ceva fictiv, care ar putea la fel de bine să genereze inflație artificială la bitcoinii care chiar există. Și am stat mult să mă gândesc la asta și instituțiile financiare chiar pot să obțină toate certificările astfel încât să-ți vândă ceva care nu există. Se întâmplă asta și la bursă, se întâmplă asta și cu aurul și cu orice altceva. Să ofere tranzacționare cu ceva total fictiv, care nu e garantat, nu poate fi dovedit că există. Dar voiam să spun că dacă ar fi să fac un compromis și să aleg o cale de mijloc, atunci ar fi Relai, care se află în Elveția și în momentul când tu cumperi, singurele date pe care le oferi sunt nume și datele de pe card. Că mai departe pot ei să te identifice, nu e nevoie să faci poză cu buletinul și toate celelalte. Pui datele de pe card, numele și ei se ocupă de restul. Bănuiesc că sunt și anumite limite aici, nu? Cred că ai limită undeva la 2000 de euro zilnic. De fapt, oricum asta e destul de mult. Adică... Da, majoritatea oamenilor nu vor depăși. Da, ok. N-am folosit adică am auzit și am auzit numai lucruri bune, dar personal n-am folosit niciodată. Dar niciodată n-am auzit că nimeni n-a avut o problemă cu ei sau ceva. Da, sunt destul de buni și mai e unul BitKeepy sau ceva de genul, care încă e în beta și face exact aceeași chestie în Elveția. BITKIPI și RLAI, Relai și BitKeepy. Sunt în Elveția și îți oferă ceva mai, nu știu, o facilitate. Astfel încât, de exemplu, pe Kraken sau Coinbase, atunci când faci așa zisul KYC, care înseamnă Know Your Customer și presupune înscrierea cu buletinul, cu factură de utilități și toate celelalte, durează. Poate să dureze și o săptămână atunci când e aglomerat. Dacă încercai să cumperi în 2017, puteai să aștepți și 2 săptămâni să te verifice, să vadă că buletinul tău e în regulă. Sau să vadă că nu ai cazier, presupun că și asta încearcă să vadă. Dar atunci când folosești un serviciu cum este Relai, ei sunt mult mai relaxați. Legislația în Elveția este mult mai permisivă și nu e nimic ilegal în a cumpăra din Elveția. Fiind cetățean european, e perfect în regulă. Și nu știu, e atât de convenabil. Aplicația lor pe telefon funcționează ușor. Am descoperit asta acum câteva luni și mi-am dat seama că e compromisul acceptabil, ca să spun așa. Ba chiar aș spune că le ofer lor mai puține date decât ofer cuiva de pe local bitcoins. Deci... Da, fair enough. Deci am stabilit de unde ar cumpăra fiecare. Tu ai ales Coinbase sau Kraken sau Bitstamp? Mie îmi place să țin lucrurile ușoare. Ideea este că ai mai întrebat cum a fost pentru mine. Bă, pentru mine, până la urmă, eu sunt o persoană foarte tehnică și cu toate astea prima dată mi-a fost atât de greu încât nu, adică pentru că era nou și nu știam ce se întâmplă și nu înțelegeam. Și așa că eu de asta aș prefera. În primul rând, Coinbase și Kraken ce au făcut au cheltuit o groază de bani ca să îmbunătățească procesul. Și de asta eu cred că compromisul ăsta este mai bun. Dar dacă vrei să fii puțin mai atent, cred că ce ai spus tu este mult mai bună. Dacă ești capabil să fii puțin mai atent și să depui doar puțin mai mult efort și să fii puțin atent, cred că ce ai spus tu este clar. Adică nu cred, clar este mult mai bun. Mai bună ca metodă. Ideea e că a devenit foarte simplu acum cu aplicațiile pe telefon să descarci Relai sau BitKeepy și asta e tot. Îți faci contul, ba chiar au portofel non-custodial, adică fondurile pe care le cumperi nu sunt deținute de ei, ci le primești tu în portofelul tău. Și e modalitatea cea mai bună. Fiindcă din start, fără să stai să te gândești la asta, fără să înțelegi care e diferența, tu ai o autonomie mult mai bună decât oriunde altundeva. Nu știu dacă ai rămas blocat sau... Nu aveam nimic de adăugat, adică sunt de acord cu ce ai zis. Și hai să vorbim despre portofele, dacă tot e un subiect interesant. Cred că era și un cântec pe vremuri, portofele, dacă nu mă înșel. Am văzut că ai făcut un review la chestia asta. Da, am făcut, într-adevăr. Am și
multe alte chestii pe birou la care să fac și un review. L-am și pe ăsta care e absolut cel mai scump pe care îl poți găsi și l-am primit să scriu despre el. Nu l-am cumpărat, că nu am $300 de dat pe un portofel care seamănă cu un telefon, dar astea sunt fizice, sunt hardware. Nu vrei tu mai bine să explici ce sunt astea, în primul, ce sunt device-urile astea care le-ai arătat? Că sunt și device-uri speciale pentru Bitcoin. Da, sunt dispozitive care facilitează gestionarea cheilor de acces la Bitcoinii tăi. În momentul când tu ai acces la cheile tale, folosești un dispozitiv ca ăsta să semnezi tranzacțiile și să le validezi. Și sunt și o modalitate bună ca în situația în care ai un calculator conectat la internet care e compromis de virus, de keylogger sau orice alt fel de infecții. E corect să spui la calculator infecție? Nu știu. Dacă ai un calculator cu probleme, așa ceva, și o să arăt și altul, că mai am pe aici, ăsta e făcut în Elveția, se numește Bitbox 02, e modelul numărul 2, așa ceva îți oferă cumva o protecție suplimentară, fiindcă ai un dispozitiv care se ocupă de gestionarea cheilor tale de acces, care nu vor ajunge să fie citite de calculatorul tău, nu vor ajunge să leaked, nu știu care e termenul în limba română. Nu vor fi divulgate. Divulgat, cred că ăla este de corect. Divulgate, da, în calculatorul tău. Deci vei putea să folosești în siguranță Bitcoinii tăi fără să te temi de hackeri. Deși și dispozitivele astea pot să fie compromise prin diverse moduri. În general, dacă cineva are acces fizic la ele. Dacă nimeni nu umblă în ele și nu e suficient de tehnic încât să-ți implanteze ceva, și din nou, nu va face asta decât dacă are un interes special și suna ceva destul de James Bond. Dar dacă ești un utilizator obișnuit și ai 500 de euro în Bitcoin și ai luat un portofel din ăsta, cel mai probabil nimeni nu o să încerce să lanseze vreun atac. Și mai am unul care îmi place, e Trezor, modelul T, și îmi place mult. Cred că l-am folosit cel mai mult că îmi place ecranul. E ecran tactil și tastezi pe el exact cum tastai pe telefoanele alea Nokia pe vremuri, la începutul anilor 2000. Dar din nou a apărut ăsta care chiar are tastatură ca un Nokia. Și da, sunt jucării pe care le folosesc bitcoinerii. Nu aveți nevoie de așa ceva de la bun început, ci mai degrabă pe parcurs, atunci când începeți să vă dați seama cum vreți să vă securizați monedele și cum le folosiți, că și asta contează foarte mult. Sunt unii bitcoineri care au făcut portofele, cum să spun, pe hârtie și le-au pus undeva la păstrare și nu au de gând să acceseze prea curând. Eventual au făcut o setare de tip multisig cu semnături multiple și le-au lăsat în locuri diferite și în momentul când vor vrea să cheltuie sau să vândă monedele, vor porni în căutarea tuturor foilor de hârtie sau plachetelor, exact ca în desenul Dragon Ball, când căutau globurile, să le pună pe toate la un loc și să dezlănțuie puterea balaurului. Da. Ideea este că de ce sunt modele astea diferite? Ideea e că toate astea îți adaugă securitate. Nu nicio comparat cu un calculator. Dacă folosești laptopul tău sau telefonul comparat cu un portofel, cu un hardware wallet, 200 de ori mai bun. Dar ideea e că acum cum te-ai gândit să alegi unul dintre astea? Unele sunt mult mai secure decât altele. Și unele sunt mai ușor de folosit și unele sunt mai complex de folosit. Cam asta ar fi ideea. Și cred că cel mai ușor de folosit ar fi nu știu dacă ai avut acolo, cred că cel mai ușor probabil ar fi Ledger-ul de folosit, dar ăla este și cel mai, poate care aș recomanda cel mai puțin dintre toate alea. Am unul aici, uite. Bine, care aici tu că e cel mai bun din punct de vedere UX, strict UX? Sincer, atunci când cineva vine la mine, le spun să ia Trezorul original, lansat în 2014. Nu poți să greșești când iei un din asta. E simplu de folosit. Au lansat acum o aplicație desktop care se numește Trezor Suite. Funcționează foarte bine
Și mai mult de atât, e testat pe parcursul la mai mult de 8 ani. Adică dispozitivul ăsta a supraviețuit pe piață și Da, a fost și spart ăla, dacă a fost spart fizic. Da, fizic, deci dacă exact. a avut acces fizic la el, dar de fiecare dată au făcut update-uri și au găsit modalități care să prevină așa ceva. Și din nou, dacă ai passphrase, care e o parolă care realizează o criptare a cuvintelor tale de acces, atunci poți să aibă și acces fizic, că n-au ce să-i facă. Vor avea nevoie de acel cuvânt suplimentar pe care îl setezi tu și poate să conțină și litere și cifre și semnul exclamării sau orice altceva, astfel încât să nu permiți. Poți să le spui cuvintele să-ți acceseze portofelul, că dacă nu știu acel passphrase, nu au acces. Da, ideea e că ar trebui să clarific că asta n-ar fi un motiv să-ți fie frică. Ideea e că când vorbești de securitate trebuie să... Oamenii încearcă să elimine orice fel de compromis. Și pentru că cum a fost făcut trezorul, pentru că a vrut să fie făcut într-un mod foarte deschis și toată lumea să poată să îl acceseze, să vadă ce se întâmplă acolo, să nu aibă nimic ascuns. De asta, dacă un atacator ia accesul la el, dacă îți găsește trezorul, poate să extragă Bitcoin de acolo. Dar ideea e că nu neapărat trebuie să te gândești dacă ăla este un atac de care trebuie să te protejezi. Dacă nu, ar trebui să fie ok trezorul. Dacă îl folosești acasă și nu știe nimeni altcineva că l-ai și îl ții undeva în sertar pe lângă multe alte aparate pe care nu poți să le distingi și nu vine nimeni la tine acasă care să știe ce e ăsta, atunci ești în regulă. Dar de multe ori eu le văd pe astea două ca fiind dispozitive aflate cumva în antiteză. Că trezorul e foarte, cum să spun, transparent. Poți să verifici tot ceea ce face și poți să fii sigur că face exact ceea ce spune că face. Pe când la Ledger nu poți să faci asta. Da, Ledgerul se bazează pe încredere și deși se laudă că folosesc un chip care nu a fost spart niciodată, se bazează pe încrederea clienților și pe faptul că, din nou, Ledger au avut probleme cu baza de date a clienților și asta se întoarce la discuția pe care am avut-o mai devreme despre datele personale colectate de companii. Că Franța, de când a avut atacurile cu Charlie Hebdo, a înăsprit măsurile și obligă pe Ledger, care e o companie franțuzească, să stocheze vreo 10 ani datele clienților. Și când cineva a reușit acum vreo 2 ani, sunt 2 ani sau 1 an și jumătate, acum 1 an și jumătate când le-a furat datele din baza de marketing, au avut e-mail, au avut număr de telefon, au avut adresă completă la anumiți clienți, cei care au comandat acasă, și asta i-a transformat pe unii în victime sigure. Chit că au primit corespondență frauduloasă, chit că au primit amenințări prin telefon, chit că au primit orice. Și ideal ar fi să nu te expui la așa ceva. Și din nou, atunci când cumperi un din ăsta, ideal ar fi să-l iei în carne și oase de undeva de la o conferință. Dar din nou, suntem în vremuri când nu prea se călătorește. Și adevărul e totuși că au creat și modalități mai simple și au făcut un fel de ghid legat de locul unde să comanzi. Ideal ar fi, dacă ești undeva și lucrezi la birou, să comanzi la birou. Fiindcă sunt alte câteva zeci, poate sute sau mii de oameni care lucrează în același loc și va fi greu să te găsească și chiar dacă te găsesc, te afli undeva unde e mult mai sigur să stai decât acasă, fiindcă dificultatea atacului e mult mai mare din partea oricui. Și da, cam asta ar fi recomandarea. Sau să folosești o căsuță poștală și să îți iei toată corespondența și toate pachetele acolo. Și Poșta Română, de exemplu, oferă o căsuță poștală cu, nu știu cât costă, 100, mai puțin de 100 de lei pe an. În orice caz, e relativ ieftin, e accesibil și se poate lua o căsuță poștală la un oficiu și acolo poate veni toată corespondența fără să fie nevoie să oferiți toate datele despre domiciliul unde locuiți. Da, mă gândesc când spui asta, cred că sunt curios dacă sunt oameni care asta e prima lor expunere la Bitcoin și aud sfaturile astea, care sunt, adică nici măcar nu sunt
paranoice, sunt minimum requirements, dacă mă întreb pe mine. Sunt curios ce s-or gândi și cum ori privi chestia asta. Că... Ideea e că Bitcoin e o tehnologie financiară imobilă și ireversibilă. Dacă eu îți trimit ție 10 euro în Bitcoin, atunci nu voi putea să-i mai iau înapoi. În momentul când dau prima confirmare în rețea, deja sunt definitiv în posesia ta. Și există destul de mulți răufăcători pe lumea asta, există oameni disperați, există oameni bolnavi și ideal ar fi să nu ne expunem la așa ceva, să evităm atacurile de genul. Și cel mai bine e să nu oferim date care să poată fi sparte. Că de cele mai multe ori cei care încearcă să ne spargă sunt în capătul celălalt al lumii și sunt plictisiți și probabil că sunt și adolescenți și experimentează cu ceva. Și ar fi cel mai bine să nu oferim datele astea, să nu existe și să încercăm să ne minimizăm amprenta exact în domeniile astea unde există un interes destul de mare să-și dea seama dacă ai putea să deții Bitcoin și dacă ar putea să fure de la tine Bitcoin. Șansele să te urmărească cineva până acasă și să te amenințe cu o armă sau ceva de genul sau să te tortureze sunt infim mai mici decât să încerce cineva la capătul celălalt al lumii să-ți acceseze calculatorul de la distanță, să-ți asculte microfonul sau să se uite la camera ta web, astfel încât să-și dea seama ce pin ai sau să determine ceva prin care ar putea să te jefuiască. Dar da, spre deosebire de bănci unde poți să suni și să spui am fost jefuit, returnați-mi banii și vor face eforturi să facă asta, la Bitcoin n-ai pe cine să suni și să spui hei, am fost spat, mi-au furat banii. Nu se întâmplă. Și suveranitatea și protecția propriei averi presupune o responsabilitate suplimentară. Da, ideea e că Bitcoin este o cripto, mi se pare că sună de dubios criptomonedă, dar este o criptomonedă și cripto vine de la criptografie. Și criptografie cam asta este, vorba că mereu pui totul dintr-o perspectivă că cineva încearcă să atace sistemul sau ceva sau pe tine. Mereu se întâmplă chestia asta și trebuie să te gândești cum să eviți, cum să minimizezi, până la urmă, că nu poți să eviți, cum să minimizezi astea. Și asta clar s-a dus mai departe și în cultura Bitcoin. Și nu neapărat că e doar în cultură, e pur și simplu practica. Trebuie să înțelegi că așa funcționează. Cum a zis și Vlad, că dacă e vorba de suveranitate, adică dacă vrei control de plin, vin și toate chestiile astea. Când tu ești banca ta proprie, nu ești doar femeia de la ghișeu. Ești efectiv banca, tot ce înseamnă, și de la janitor care spală pe jos și ăia care țin safe-ul și tot. Tu ai toate responsabilitățile alea. Și de asta bine, trebuie scara e mult mai mică. Și de multe ori se pune problema, stai puțin, dar există Coinbase, există Kraken și companiile astea două n-au fost spate niciodată, n-au pierdut banii clienților. Și vă spune, de ce să nu-i las acolo? Și argumentul întotdeauna legat de piețele, încerc să nu le spun exchange-uri, dar sunt un fel de case de schimb care oferă și custodie și îți permit să faci un cont la ei. Dar faptul că îi oferă custodie înseamnă că se expun și înseamnă că există o recompensă uriașă a celui care reușește să-și dea seama care e breșa din sistemul lor. Și dacă un sistem informatic e conectat la internet, atunci cu siguranță poate fi spat. Există o cale. Chit că încearcă să folosească inginerie socială și să afle despre un angajat ce tabieturi are, după care să-i determine parola de acces la un cont de admin, fie că, nu știu, încearcă un atac mult mai sofisticat prin care reușesc să doboare securitatea site-ului. Dar au existat în istoria Bitcoin atât de multe atacuri și atât de multe furturi, încât e aproape imposibil să ai deplină încredere în cineva. Și mai mult de atât, există și argumentul inflaționist sau care ține de rezervele de monedă. Fiindcă atunci când ții pe un exchange, nu poți să știi niciodată că respectiva companie chiar deține fondurile și le ține în numele tău. Ar putea la fel de bine să folosească rezerve fracționare, la fel cum fac băncile.
și în momentul când tu ai scos monedele de acolo și le ții în propria ta custodie, știi că sunt ale tale și nimeni altcineva nu poate să facă manevre cu ele. S-a întâmplat asta exact cu locul de unde ai cumpărat tu prima dată Bitcoin, Mt. Gox. Da. Și până în ziua de astăzi se judecă și încearcă să găsească modalități să returneze banii clienților și banii pe care îi vor returna, deși autoritățile au stabilit că vor fi despăgubiți clienții, banii vor fi în monedă guvernamentală, care e inflaționistă și se vor tipări mult mai multe. Deci banii pe care îi vei primi nu-ți vor cumpăra bitcoinii pe care aveai. Și mereu există problema asta. Adică te gândești, stai, e garantat fondul și în limita a 50.000 de euro eu pot să primesc banii înapoi. Îi vei primi, poate, dar va dura câțiva ani și până în momentul când primești banii, prețul Bitcoin va fi atât de sus încât nu-ți vei mai putea permite să cumpere aceeași cantitate de monede pe care o aveai inițial. Și asta e o problemă. E de luat în calcul și inflația, faptul că tu vei primi banii pe care îi investisei sau echivalentul în moneda guvernamentală, dar în momentul când îi vei primi vor avea o putere de cumpărare mult mai mică, nu doar în raport cu Bitcoin, ci cu restul economiei, tot ceea ce se întâmplă în jurul tău. Și din nou este și argumentul că dacă ai un portofel din ăsta și ai 1.000 de euro pe el, să spunem, nu reprezinți o țintă foarte interesantă. Adică atacatorii nu prea... Adică există întotdeauna raportul risc-recompensă și în raportul ăsta să încerce să vină să-ți fure ăsta din casă sau să se expună la niște riscuri doar pentru o anumită sumă care e prea mică să justifice riscurile, efectiv nu merită. Și există și modalități de a folosi în Bitcoin mai multe UTXO-uri, mai multe adrese pe care să primești banii sau pe care să-i împarți, astfel încât dacă să spunem că ești foarte bogat, ai 100 de Bitcoin, nu e nevoie să ții toți cei 100 de Bitcoin în același portofel. Poți să-i muți pe mai multe în cantități infime, astfel încât nimeni care observă cum se numește public ledger în limba română, registrul public de operațiuni, să nu-și dea seama că există cineva ca tine care deține 100 de Bitcoin. Oricine se va uita acolo va vedea că există mai multe adrese de Bitcoin care au 0,1 și vă spune, e o sumă rezonabilă, dar nu vor ști că 1.000 sunt ale tale. Da, în mare parte cred că e corect ce ai spus, deși nu cred că dacă cineva ar vrea să găsească oamenii s-ar uita pe blockchain ca să-și dea seama, dar poți să... Bă, vezi, asta e problema cu mine, că eu mereu fac chestiile foarte tehnice și mereu mă duc la edge case-uri, nu mă duc la discuția normală. Dar tot ce ai spus, da, sunt de acord cu tot ce ai spus, da. Deși aș vrea un edge case să adaug. Dar ca să începi, nu e nevoie să cumperi un portofel din ăsta de 70 de euro sau cât costă. Poți să instalezi un portofel pe telefon și sunt câteva care chiar sunt excelente. Recomandat ar fi să folosești Bitcoin Core, care e portofelul, nu neapărat oficial, dar e portofelul de referință, care folosește clientul principal de Bitcoin și mai mult de atât, dacă îl lași să sincronizeze blocurile, vei putea să și validezi cu el și vei putea să fii sigur că nu ai încredere în altcineva cu partea de validare și nu vei putea să primești Bitcoin falși și vei avea și o confidențialitate ceva mai mare, că nu va fi altcineva care să stocheze toată cheia ta publică și să știe câți Bitcoin ai și cu cine interacționezi. Totul va fi în calculatorul tău și sunt mai multe avantaje. Sincer să fiu, n-aș recomanda Bitcoin Core la începători, adică sunt prea multe chestii ca să înțelegi ce se întâmplă acolo. Și mai ales că trebuie să ai spațiu și adică doar să intri în conversația asta că de ce se întâmplă cu Bitcoin Core și asta nu cred că ar fi bine pentru începători și cred că ar părea destul de daunting. Eu aș recomanda mai degrabă Electrum pe calculator sau... Ăla e și mai complex. Da, nu trebuie să te sincronizezi și nu trebuie spațiu, cam asta e ideea. Bine, poți să faci și prun, dar acum deja trebuie să explici ce înseamnă prun node, înțelegi? Da, prun node înseamnă că în loc să stochezi toți cei 300 și ceva de giga,
de istoric Bitcoin, stochezi doar, să spunem, 10 și de fiecare dată vor fi ultimii 10, cei mai recenți 10. Vor fi șterse blocurile anterioare și vor fi stocate cel mai recente, astfel încât să poți valida ceea ce se întâmplă în prezent și nu vei fi un nod care arhivează toată istoria Bitcoin. Deși presupun că noi doi am putea sau nu să avem noduri care validează toată istoria Bitcoin. Da, eu am mai multe noduri pentru diverse proiecte, pentru diverse chestii. Și mai am și unele de-astea mai dubioase care experimentez, dar nu știu, cred că eu prima oară, cred că dacă ar fi să recomand cuiva și nu știu, cumpără 2 lei, 5 lei și pune pe un portofel în telefon să vezi că e pe bune și să vezi cum e. Dar care portofel din telefon? Hai să ajungem pentru la asta. portofel din telefon aș recomanda Breeze Wallet, care... De acord, cu asta sunt de acord. Pentru că Breeze Wallet, cu toate că e un portofel pe telefon, într-un fel tot îți de beneficiile care Vlad le-a enumerat. Și nu știu cum, nu cred că putem să explicăm fără să dăm o explicație tehnică acolo, dar ideea e că... Da, BIP 158 și... Da, ideea e că obții cam aceleași lucruri, cam aceleași beneficii ca ce are recomandate ca Bitcoin Core, care ar fi, să zicem, cel mai bun, deși nu știu dacă we are kind of overselling it. Sau mai există o altă opțiune, Blockstream Green, aș mai recomanda. Știi de ce? Pe de-o parte e foarte simplu de utilizat și îl recomand, dar pe de alta nu-mi place că face multisigul, respectiv de 2 semnături din 2. Da, știu asta, dar... Și asta înseamnă că vei plăti și comisioane mai mari atunci când faci orice operațiune. Da, dar nu cred că asta este o problemă foarte mare, pentru că nu avem fiuri mari acum și nu pare, adică nu e o problemă, cam asta e ideea. Deși tu ai putea zice acum, da, dar poate tu cumperi acum Bitcoin și peste 5 luni sau ceva, poate să devină o problemă. Dar nu știu, eu sunt mare fan să ții lucrurile cât de simple se poate, să faci mai puțin și get your hands dirty și să faci greșeli. Eu am învățat doar că am făcut greșeli, nu că n-am făcut greșeli și de asta eu mereu recomand cea mai ușoară chestie, du-te, greșește puțin și pe urmă îți dai seama ce greșești. Dar cam proiectez, pentru că cam așa a fost pentru mine. Dar așa că neapărat cel mai bine pentru toată lumea, așa. Stai că eu am toate prostiile de portofele în telefon și parcă Aqua era mai simplu de folosit decât Blockstream Green. Ai dreptate. De fapt, erase that. În loc de Blockstream Green, Aqua, care e portofel făcut de aceeași companie, dar este făcut mai noob-friendly. Da, ai dreptate. Și mai e ceva, că noi vorbim acum în limba română și care portofele sunt disponibile în limba română. Asta și n-am nicio idee. Eu pot să îți recomand Blockstream Green, că l-am tradus chiar eu. Am lucrat la el la începutul anului. Asta nu știam. Și da, am lucrat o săptămână să-l fac și nu știu exact cum se activează limba română odată ce l-am instalat în engleză. Am încercat și până și pentru mine a fost suficient de complicat și am renunțat destul de repede. Mi se pare că și Blue Wallet, mă uit imediat și îți spun dacă e disponibil în limba română. Știu că lucra cineva la el la un moment dat. Da, eu nu știu, eu nu sunt anti-folositor ce în limba română, că nu... Adică pentru mine parcă mă zgârie pe ureche când aud și acum când vorbim noi chestia, parcă nu sună ok. Nu, dar nu poți să le impui oamenilor să învețe limba engleză ca să folosească Bitcoin. Corect, e un punct valid, corect. Da, Blue Wallet, BLUE, e și în limba română și o să mă uit și la Breeze imediat. Din păcate, Breeze e disponibil doar pe telefoanele cu sistem de operare Android. Nu, e pe ambele. Știu că era în beta și puteai să-l instalezi doar cu poți să instalezi și pe... Eu l-am testat fiind portofelul meu preferat. Am pus și un bounty la un moment dat că am avut un future. Sunt foarte fanboy. L-am testat și l-am pe ambele telefoane și merge și pe Apple și pe celălalt. Dar da, într-adevăr, pe Apple este în test flight mode și trebuie doar să bifezi o chestie acolo și să zici că da, sunt ok să-l testezi. Dar ideea e că ce se întâmplă cu Breeze Wallet? Breeze Wallet îți dă voie să folosești și Lightning Network, care este o nouă tehnologie care a apărut în Bitcoin destul de recent
și îți dă voie să faci plăți instante, că de obicei la Bitcoin plățile nu sunt instante. Și Breeze Wallet cam pe asta se folosește. Și Breeze Wallet este făcut să fie un portofel mai modern. Cam asta este ideea. Și are multe funcții interesante, adică are inclusiv un meniu unde poți asculti podcast-uri să înveți cum funcționează Bitcoin. Are și ceea ce e frumos la el e că toate sunt integrate, acum parcă aș face reclamă, mă uit la portofel și vorbesc despre el, dar toate sunt integrate destul de intuitiv, nu e nevoie să te gândești la ceea ce faci. Ai inclusiv un POS, un point of sale, unde poți să faci echivalentul unei contabilități pe care o faci la un bar sau restaurant și să stabilești ce ai vândut și cu ce preț și îți va ține toată evidența contabilă. Ideea e că dacă vrei să vinzi, asta e un mod nou. Dacă ai o mică afacere sau ceva și vrei să faci rost de Bitcoin, poți să zici că accepți Bitcoin ca plată. Nu știu care sunt legalitățile și care ar fi chestii, dar presupun că asta n-ar fi o problemă. Poți să-ți folosești telefonul cu aplicația Breeze ca un terminal și o să ai grijă de tot. Mă uitam acum să văd dacă e disponibil în limba română și nu este. Breeze este doar în engleză. Să sperăm că va fi în viitor disponibil. Momentan, dacă vrei portofel în limba română, ori Blockstream Green, ori Blue Wallet. Astea sunt opțiunile. De altele nu știu. M-aș bucura să fie mai multe, dar nu cred. Și, din nou, pe desktop, cred că Bitcoin Core e disponibil și în limba română. E suficient de vechi să fie avut și voluntari români. Am văzut, în schimb, că așa zisa carte albă, așa se numește, white paper, a fost tradusă în limba română și... Mi-e frică să citesc traducerea. Sunt exact, 100% convins că o să fie incorrectă și o să fie adaptare făcută. E cum traduceau aia filmele. Nu. În unele chestii chiar nu poți să le... Mai ales chestiile tehnice nu o să le urăști să le traduci în română corect. Și ăla este white paper-ul acolo. Este specificația tehnică la cum ar trebui să funcționeze și cum funcționează Bitcoin. Da, o să-ți spun imediat cum se numește Bitcoin sau cum se numește cartea albă Bitcoin în limba română. Gazeta Bitcoin sunt cei care s-au ocupat de traducere. Habar, nu știu, nu am nicio idee. Bitcoin, un sistem peer-to-peer de plată electronică. De peer-to-peer nu e în română. Stai, ori e tradus sau nu e tradus? Cum adică? Asta e half-assing it. Cum adică? Parcă trebuia să fie tradus. Cartea albă. Cartea albă se numește în cartea pe care am publicat-o la Humanitas, că eu am lăsat white paper și mi-au zis, hai cartea albă. Cartea albă. Sau carte blanc, nu mai știu exact care e expresia. Dar nu e carte, că normal e foaia albă, ar fi mai corect să zici. Cam asta e, că ideea e că eu scrie acolo specificații și eu pe foaie să te uiți, să te ghidezi, domne, cum implementăm Bitcoin-ul și ce facem. Asta e dificil. La fel cum încercau să facă operă în limba germană, când opera era ceva italienesc și se baza pe vocalele alea frumoase și au încercat și germanii să facă operă din Fala Împăratului și nu a ieșit ceva foarte frumos, dar avem câteva opere în limba germană făcute de Mozart, de exemplu, destul de bune, dar nu se ridică la frumusețea melodioasă a limbii italiene. Da, nu știu, eu cred că nu cred că mai există un om de acum care se naște și nu înțelege engleză. Așa că cred că exagerezi. Ok, nu știu, poate nu sunt la curent cu toate chestia, dar... Plus de alta mai sunt și cei care s-au născut acum 60 de ani, dar sunt interesați de subiect, nu vor și nu pot să mai învețe engleză, n-au timp, n-au răbdare, dar asta nu înseamnă că nu participă la rețeaua Bitcoin. Nu, sunt convins, dar ziceam că cred că din ce în ce vor fi mai puține incentive ca să aduci produse și în română. Și încă ceva, noi avem aceeași vârstă acum și am crescut cu desene în limba engleză, cu sisteme de operare în limba engleză, cu totul în limba engleză. Dar copiii de acum au totul în limba română și nu mai au niciun motiv să se chinuie, să pună mâna pe un dicționar, să vadă ce înseamnă cuvântul ăsta. Și fac engleză în școală, dar nu o fac și în timpul liber, ca să spun așa. Noi eram forțați de conjunctură să ne adaptăm și să învățăm, să ne dăm seama ce spune. Și un copil care folosește azi o tabletă nu are limba engleză. Cel mai probabil o are limba română.
Nu știu, sunt foarte deconectat de chestiile astea, habar nu am. Nu sunt la curent cu ce au copiii. Fair enough, pentru că e un argument destul de bun. Și am vorbit despre portofele, am vorbit despre custodie, probabil că i-am speriat pe oameni. Am vorbit despre confidențialitate și cum să ți-o protejezi sau câteva modalități. Am vorbit despre locul de unde am preferat noi să cumpărăm, dacă am avea ocazia, și am lansat un mic avertisment legat de pericolul pe care îl reprezintă Revolut și eToro și Forex, nu știu cum, sunt o grămadă de platforme care efectiv oferă ceea ce se numește CFD și voi spune imediat ce înseamnă CFD. CFD Contract for Differences. În limba română nu știu dacă e corect să spun contract de diferențe, dar se referă la o înțelegere prin care cumperi tu ca investitor, cumperi de la un broker și practic obții diferența de valoare dintre un produs financiar și timpul când se închide și se deschide contractul. Asta în termeni tehnici. Am citit acum pe Investopedia, nu aveam asta memorat în minte. Dar, oricum, cumpărați Bitcoin adevărat, nu făcături, nu promisiuni, nu bucăți de hârtie, fiindcă până la urmă de asta există, de asta a fost inventat. Da, mi se pare un sfat foarte solid asta. Nu cumpărați Bitcoin fake. În primul bloc minat în rețeaua Bitcoin, Satoshi Nakamoto a pus un titlu de ziar care se referă la cancelarul Băncii Angliei sau Marii Britanii. Nu cred că fac diferența. Ba da, există Bank of Scotland, Bank of England, nu știu dacă există Bank of Britain, dar oricum exista un avertisment legat de o tentativă a cancelarului de a face un al doilea bailout, de a salva a doua oară băncile. Și asta s-a întâmplat pe 9 ianuarie 2009 și a fost oarecum ceva destul de profetic. O afirmație pe care a făcut-o indirect. A spus, uite, cred că n-am de unde să știu asta, n-are nimeni de unde să știe asta, dar cred că a fost ca un fel de afirmație de tip, uite de ce am inventat eu asta, uite ce se întâmplă și uite de ce am lansat tocmai astăzi sistemul ăsta financiar, care e paralel cu tot ceea ce se întâmplă în guverne, e cumva complementar pentru oameni și a fost gândit tocmai să-ți ofere ție mai multe libertăți financiare. Iar dacă apelezi la aceleași instituții financiare, am văzut că există inclusiv bănci care îți permit să-ți depozitezi bitcoinii la ei sau la ele, că sunt bănci la genul feminin. Ei bine, care mai e scopul? Ce sens mai are să ne chinuim cu un sistem financiar nou, care are totuși niște avantaje, dar căruia nu-i folosim avantajele generate de rețea, fiindcă există rețeaua Bitcoin cu B mare și există moneda Bitcoin cu B mic. Și majoritatea celor care folosesc apelează doar la moneda Bitcoin cu B mic, pe care o tranzacționează pe ceva care nu e rețeaua Bitcoin cu B mare. E altceva, e un custode. Da, nu știu, nu am nimic de adăugat la ce ai, adică mi se pare că e foarte corect. Mă așteptam să întărești, să dai un exemplu sau ceva. Ideea e că eu mereu când nu am cum să nu fac discuție, e că mereu o să fac discuția mult mai complicată. Nu știu, cu toate că astea, deși aș vrea să întăresc, nu știu cum să întăresc mai mult la ta, că pentru că mi-este clar să-mi dau seama ce înțeleg. Când la un moment dat te gândești că e cineva care e începător și nu vrei să-l copleșești cu prea multe informații, dar cu atâta timp vrei să și spui ce să facă. Și de asta nu-mi dau seama cât de adânc să mă duc cu explicația, înțelegi? Ideea e că noi toți am făcut prostii la un moment dat, am pierdut Bitcoin aiurea și ne dorim să învățăm pe cei care încep acum să nu facă aceleași greșeli. Și probabil că vor ajunge să le facă la o scară mai mică sau mai mare, dar ideal ar fi să învățăm din greșelile celorlalți și să ascultăm atunci când altcineva ne spune, hei,
nu sări în apa aia că are crocodili sau ceva de genul. Da. Eu chiar aș fi de părerea cealaltă. Eu cred că ar trebui să se ducă să sară, că acolo înveți chestiile astea și așa. Mi se pare un quote foarte bun. Nicolas Doria a zis: faceți greșeli cu Bitcoin adevărat, că alea sunt cele mai memorabile. Cu traducerea și adaptarea cu care trebuie. Și eu sunt mare fan la chestia asta. Nu știu, mie mi se pare că și ceva sincer, și poate asta foarte dubios, dar mi se pare că toată lumea în Bitcoin are un sindrom de mamă overprotective. Toată lumea încearcă să aibă grijă de altcineva și eu nu înțeleg de ce, că nu are sens pentru mine. Și dacă zic sincer, dacă ar fi fost cineva și mi-ar fi zis mie cum să folosesc Bitcoin-ul, pe mine m-ar fi deranjat. Bine că nu era nimeni pe vremea aia care să zică, că dacă mi-ar fi zis și am încercat să ce, aș fi făcut numai ca să nu fac ce-mi zice cineva, aș fi încercat să fac diferit. Și de asta eu de obicei aș prefera să las pe oameni să... Dacă vine oamenii și întreabă, atunci da, o să le răspund orice. Dar asta este o chestie mai mult de personalitate și cum văd eu chestia asta. Hai să încheiem cu un subiect mult mai picant, shitcoin-uri. Ai spus că dacă cineva ar fi venit la tine și ți-ar fi spus să nu faci ceva, atunci ai fi procedat exact în modul opus. Da. Dacă cineva ar veni la tine și ți-ar spune cumpără Ripple sau ceva care în mod clar e în antiteză cu ceea ce reprezintă Bitcoin, cum ai reacționa? Nu știu, adică ideea e că la fel și cu astea cu shitcoin-urile, adică eu nu mai petrec de ani de zile timp gândindu-mă la ele, dar au fost niște ani care am minat, adică dar m-am dus și am văzut eu care e treaba cu ele și am înțeles ce se întâmplă, înțelegi? Și dacă oamenii vor să cumpere shitcoin, nu știu, du-te și vezi ce este, dar o să te arzi la mână. Dar ideea e că trebuie să te arzi tu la mână, că nu ai cum să-ți dai. E ca și când eu îți spun ție că soba arde. Și tu zici, da, mi-a zis Vlad că soba arde. Și stai, tu nu știi ce înseamnă să ardă soba. Dacă te duci și pui mâna și arde soba, e un alt fel, înveți altceva. Și eu cred că numai așa poți să înveți, sincer. Și de asta. Dar, sincer, ideea e că nu prea e nimic interesant acolo la shitcoin-uri. Absolut niciunul nu are. Din punct de vedere tehnic e nimic. Absolut nimic. Sunt doar niște oameni care au vrut să... E ca și când a apărut internetul și motivul pentru care internetul e bun e că nu e al nimănui și toată lumea poate să-l folosească pe moca. Și e foarte important că e pe moca. Și au zis unii, bă, nu ne facem noi internetul nostru mai bine, care nu e moca și cerem bani la oameni și îl controlăm noi? Cam asta este analogia cea mai simplă. Și îți dai seama acum, dacă ești pe internet și vezi câte beneficii are internetul și că dacă nu e deschis și gratuit, nu pot toate chestiile astea să funcționeze și nu o să fie fair dacă nu e așa, îți dai seama că ar părea stupid să ceri cineva acum să facă asta. Dar ideea e că oamenii la început au făcut asta. Erau chestii asemănătoare cu internetul și un fel de internetul propriu și încercau să vândă asta. Da, Microsoft avea MSN, de exemplu, Microsoft Online, și era un protocol separat cu pagini separate și utilizatorii de Windows se puteau conecta acolo. Exista America Online, AOL, dacă își mai amintește cineva de așa ceva. Da, eu eram prea mic ca să-mi amintesc, dar ideea e că cam asta e ideea cu shitcoin-urile. Dar ideea e că ar trebui să se ducă fiecare să își dea seama de toate chestiile astea. Da, și în mare parte shitcoin-urile sunt clone de Bitcoin, fiindcă în momentul când a fost publicat proiectul are sursa deschisă, oricine poate să citească fiecare linie de cod, poate să o copieze, poate să creeze un proiect propriu în care modifică anumiți parametri. Și în primii ani s-a experimentat destul de mult cu diverse idei care apăreau de la oameni care deveneau interesați de Bitcoin și spuneau, dar ce ar fi dacă am face asta? Și răspunsul de obicei era, nu faci asta cu Bitcoin, e o idee proastă, o să sfârșească rău. Iar ei decideau, hai să vedem cât de departe poate să ajungă. Și ne-am ales, de exemplu, sunt convins că nimeni nu-și mai amintește de Namecoin sau de Vetcoin sau Namecoin a fost propus de Satoshi, apropo, nu știu dacă știi asta. Adică Namecoin, Satoshi da, era fan Namecoin. Dar tot a devenit un eșec în timp. A fost un eșec mereu, Namecoin ce drept, da. Dar a fost un experiment interesant. La fel cum probabil că peste 4 ani nimeni nu o să mai vorbească despre, habar n-am, Polkadot sau ceva ce e în vogă acum. Știi ceva? Uite, eu asta credeam și ziceam asta acum 4 ani despre Ethereum și despre multe shitcoin-uri. Și n-au avut dreptate, că uite de tot acum. Cred că shitcoin-urile astea vor fi, asta e faza, că ele cred că tot vor exista
și poate și peste 20 ani, cine știe, poate vor exista, dar ideea este că nu vor fi ca Bitcoin, adică nu o să aibă proprietățile care le are Bitcoin-ul. Bine, Dar dacă nu stai să aș te gândești, aventura să zic că nu există. Că n-ai de ai unde mai să auzit știi. ceva în ciclul ăsta de EOS, care era cel mai mare ICO, care a adunat nu știu câte miliarde de dolari pe parcursul unui an și în mod interesant, cei care au făcut ICO-ul au cumpărat Bitcoin. Au făcut o rezervă uriașă, Black One se numesc, au făcut o rezervă uriașă de Bitcoin și o țin acolo. Ei au făcut un proiect doar ca să cumpere mai mult Bitcoin și totul e Cam cât se asta, poate asta de... e motivul pentru care faci Bitcoin, ca să iei mai mulți Bitcoin. Nu știu, că eu nu urmăresc chestiile astea, urmăresc alte chestii acum, habar nu am, dar sunt convins că există chain-ul ăla și e trade-uit și toate chestiile astea. Și eu aș fi crezut că nu există deloc, deci asta vreau să zic. Și Ethereum tot la fel, adică Ethereum, eu mi-aduc aminte de Ethereum prima dată, adică știam de înainte de ICO și prima oară când am auzit de el, le ziceam la toți, ăsta n-are niciun sens, e stupid, nu are cum să meargă chestia asta. Nu are sens, adică efectiv Ethereum nimica nu merge ca lumea, totul este rupt, totul e cu scoci pus pur și simplu, cam așa e. E o mașină mare de carton pusă cu scoci și toată lumea zice că e un tank, cam asta ar fi. Și cu toate astea încă există. Pentru că nu toată lumea vrea proprietățile astea. Mulți oameni pur și simplu vor doar să aibă un asset care să-l traduiască și cam aia e. Așa că nu știu dacă s-ar putea să... Prima dată când am auzit de un calculator aflat pe internet care poate să ruleze aplicații autonome și descentralizate și oricine poate să ruleze una și nu pot să fie cenzurate, asta era povestea prin 2014-2015. Când am auzit de conceptul ăsta de World Computer, deja mi exploda mintea și mă gândeam, wow, cât de tare, îți dai seama cum va fi viitorul, că vei putea să dezvolți aplicații și să nu poată nimeni să ți le închidă ca pe App Store-ul Google sau iOS, cum se numește, App Store se numește pe iOS și Google Play la concurență. Și am fost dezamăgit că efectiv ar putea teoretic să facă asta la o scară foarte mică, dar nu se poate extinde. Deci nu poate să susțină ceea ce pretinde că face. Și sunt alte proiecte care au apărut ulterior. Acum la modă e Solana, care face ceva asemănător, dar e super centralizat. În momentul când au avut niște probleme, au închis efectiv rețeaua. Și dacă poți să o închizi, înseamnă că poate să vină oricine altcineva să ți-o închidă sub o formă sau alta. Dacă poate fi închis, dacă poate fi oprit, atunci nu e descentralizat, nu justifică folosirea tehnologiei ăsteia și cel mai probabil există doar în mod speculativ și șansele să devină descentralizat în timp sunt foarte mici. Nu, că nu are cum să devină, dacă n-a fost, nu o să devină niciodată, asta clar. Adică utilizatorii ar putea să facă o inițiativă, să spună, hai mă să facem asta. Dar arhitectura sistemului e că necesită atât de multe date și un sistem informatic, un calculator atât de puternic, atât de performant, încât majoritatea oamenilor sunt excluși din prima. Cred că inclusiv conexiunea la internet te exclude. Dacă nu faci parte din anumite zone cu internet de mare viteză, nu poți să participi la validarea blocurilor alături de ceilalți, deci ești exclus. Da, sunt de acord, dar, din nou, astea sunt pentru oameni... Adică tot ce ai spus este perfect corect, dar asta tot nu sunt argumente care o să demonstreze că nu va exista. Pentru că nu înseamnă că toată lumea vor chestiile astea care cred noi că sunt valoroase. Nu, și marketingul chiar funcționează atunci când cineva vine și spune ăsta e viitorul, cum era Tron, de exemplu, zicea că face Web 4.0 în 2017, când nici 3.0 nu e conturat, nu știm ce e. E doar un termen de marketing și că va face chestii cu VR și futuriste și dacă citeai ceea ce promiteau ei atunci, îți exploda mintea, te gândeai, wow, ăștia sunt inovația în carne și oase. Da, dar știi ce e interesant? Că pentru cineva care ascultă din exterior și care nu e experimentat, nu poate să facă diferența între cum vorbim noi și cum vorbesc ea. Și în mare parte să creadă că ei au dreptate, pentru că ei au pun un efort și ea încearcă să-ți vândă ce fac ei, adică nu... Da, și e greu să evaluezi chestiile astea. Noi nu vindem nimic aici, nu? Păi nu, asta vreau să zic, doar diferența e că ea o să pară mult mai credibili, pentru că pare mai credibil și mai
Omul e mai obișnuit cu cum vorbesc ăia și ce zic ăia decât chestiile astea noi, decât cum sunt chestiile în Bitcoin. Și adică nu știu dacă o să conteze. Adică eu sper să conteze, dar ideea e că din nou, cine o să vrea să ia pastila roșie? Nimeni nu vrea să ia pastila roșie. Așa că... Hai să clarificăm ceva în încheiere. Ce distinge Bitcoin față de shitcoin-uri? Că ne place să râdem de diverse proiecte și să spunem că vor eșua, dar de ce nu va eșua Bitcoin? În primul rând, aș vrea să zic că Bitcoin poate să eșueze oricând. Poate să eșueze orice poate să eșueze. Poate să cadă un meteorit acum peste noi și să ne facă toate chinurile existențiale inutile. Ideea e că de multe ori oamenii vorbesc de Bitcoin într-un mod religios și este un pic cam enervant chestia asta, dar dacă accepți ca o metaforă, mi se pare că pare interesant să te gândești așa. Ideea e că Bitcoin nu a fost primul și nu are un avantaj doar că a fost primul și a început față de ceilalți la linia de început, e că a fost primul care a fost făcut în modul ăsta. Și pentru că a fost primul făcut și lumea nu a știut ce se întâmplă, a avut un mod să fie distribuit într-un mod onest. Cât de onest poți să ai așa ceva în primul rând? Ăsta ar fi unul dintre motive. Al doilea dintre motive este că deși Satoshi Nakamoto a început proiectul, a dispărut și efectiv a zis e al vostru, nu mai al meu. Și în primele astea două motive poate să aibă, de asta este un proiect corect în primul rând. Și chiar este fair. Adică nu cred că există altceva pe pământ mai fair decât Bitcoin. Nu cred că a existat vreodată. Acum, din punct de vedere tehnic, cum a fost implementat, este foarte interesant ce au făcut acolo. Și lăsând detaliile astea la o parte, ideea e că ca specie umană am început să mereu să împingem limitele astea și am avut o creștere foarte mare când am rupt limita la care transmitem informația. Și asta a fost că noi acum că avem internetul putem să transmitem informație cu viteza luminii oriunde. Ceea ce e incredibil, adică nu știu dacă câtă lume își dă seama ce înseamnă chestia asta. Și următorul pas, ok, am putut să transmitem informații, dar avem o problemă acum. Noi nu putem să... informația asta poate fi cenzurată. Și te-ai gândit, păi de ce asta o problemă? Păi e o problemă pentru că până la urmă nu poți să ai libertate dacă nu ai informație să circule. Și cea mai important tip de informație sunt banii. Că banii cam asta este. Ideea e că transmiți informație. Dacă eu îi dau Vlad un Bitcoin, informația este că nu mai e un Bitcoin. Te rog, dă-mi un Bitcoin. E un exemplu teoretic. Îți dau 10 Satoshi dacă vrei. Și ideea e că a fost un mare pas când am evoluat și am zis, uite cum putem să transmitem informația asta. Și acum ideea a fost că e greu să-ți dai seama cum poți să faci să nu oprească nimeni, să nu cenzureze informația. Nu ai cum. Adică, bine, tu poți să... Adică gândește, ai internet, ăia care îți dau ție internet RDS-ul poate să te oprească porul mai departe, cine publică site-ul, toate chestiile astea. Și faptul că Satoshi s-a gândit într-un mod în care efectiv tehnic, e aproape imposibil ca cineva să te cenzureze, adică nu cred că pot să pun perspectivă. E la fel de important ca atunci când s-a descoperit motorul cu abur, cam atâta, cam un impact atât de mare poate să aibă asta. Și ideea este că nu mai poți să faci asta din nou, nu mai poți să mai crezi chestia asta încă o dată și nu poți să crezi mai multe. Și de asta cred eu, adică numai de motivul ăsta anume că cred că Bitcoin a câștigat, adică nu mai are cum să fie altceva. Prea filozofic. Dincolo de concepție imaculată și de avantajul de a fi fost primul, a avut și avantajul, cum să spun, al unei comunități pure. Oamenii care au devenit interesați de Bitcoin în 2009 și 2010 și 2011 au făcut asta când efectiv nu avea nicio valoare monetară, nu puteai să cumperi nimic, nu exista piață, nu prea existau portofele. Ei au văzut ceva interesant în proiect și s-au apucat să lucreze la el. Și cel mai probabil dacă ar eșua prin orice incident din asta cu probabilitate foarte mică, i-ar continua să lucreze și ar fi total dezinteresați de partea financiară. Fiindcă programatorii care au lucrat la Bitcoin și au preluat de la Satoshi au fost mai degrabă motivați ideologic de potențialul pe care îl are în maximizarea libertății decât de evaluarea pe piață sau orice alt fel de indice
care a fost adăugat ulterior de oamenii din sectorul finanțelor care au devenit interesați de proiect. Și asta e ceva ce nu găsești în altă parte. Toți cei care lansează astăzi o altă criptomonedă lansează în mijlocul unei piețe care valorează, nu știu, cred că 2 trilioane de dolari astăzi și există un interes destul de mare și nu poți să mai ai, pe de-o parte, nici liniștea de a te dezvolta organic, fără niciun fel de presiuni, fiindcă întotdeauna va fi o comunitate care să te împingă și să spună, auzi, dar noi de ce nu creștem de 1000 de ori ca ceilalți care au făcut airdrop acum o săptămână? Sau noi de ce nu avem așa ceva? Și devine din ce în ce mai dificil să copiezi, în timp mă refer, devine din ce în ce mai dificil să copiezi caracteristicile astea care până la urmă au pornit de la o comunitate care a fost motivată mai degrabă de propriile dorințe și aspirații decât de ideea de îmbogățire. Da, cu toate că aș adăuga un caveat aici și de un pic cam tehnic și filozofic, că tot ce ține Bitcoin-ul să se învârtă, și asta este descris și în white paper, se numește economic incentive, care cred că în român ar fi incentivă economică. Ideea e că sunt mai multe moduri în care poți să participi. Stimulente, recompense, nu știu cum să le spunem. Stimulente, cred că ar fi mai corect. Ideea e că cuvântul se numește economic incentive, să zicem incentivă, deși nu cred că cuvântul incentivă există în română. Ideea e că tu poți să participi în mai multe feluri în Bitcoin. Poți să fii miner, poți să fii utilizator, poți să fii exchange, poți să fii, nu știu, cineva care vinde Bitcoin bere pe Bitcoin sau ceva. Și ideea e că toți ăștia sunt diferiți, poți să fii orice, poți să vezi lucrurile într-un mod diferit. Dar tot ce coagulează chestia asta și o ține la un loc este faptul că toată lumea vrea să facă mai mulți bani sau să-și păstreze banii care au. Asta este ideea. De exemplu, tu, când trimiți un Bitcoin, minerii vor să facă bani și de-aia țin aparatele în priză și tot așa. Și toată asta, dacă ai face un cerc așa când toată lumea vine aici, îți dai seama că toate astea, fiecare săgeată este că fiecare vrea să facă mai mult și că vrea să acumuleze. Dar ideea este că da, cu toate astea la început, cu toate că așa era descris și era înțeles ăsta, mulți ani în lume au crezut că ăsta e o jucărie. Ar fi mișto să meargă, ar fi foarte mișto dacă ăsta takes off, dar oamenii erau foarte sceptici. Ar mai fi și altceva de adăugat, că avantajul pe care l-a avut Bitcoin a fost tocmai încăpățânarea de a adopta anumite schimbări în momentul când a fost o presiune ca ele să fie adoptate. Au fost oameni care au venit și au spus, interesantă tehnologia asta cu înlănțuirea de blocuri sau blockchain. Ce ar fi să punem pe ea acțiuni și aur și tot felul de alte active financiare, astfel încât să creeze piețe unde să tranzacționeze folosind înlănțuirea de blocuri Bitcoin ca security layer, strat de securitate. Și au rezistat și au spus nu, e o idee proastă, tocmai din cauza că asta ar presupune că va crește foarte tare volumul de tranzacții din blocuri până în punctul unde va deveni scump să efectuezi tranzacții și există o presiune să facem rețeaua să devină mai centralizată și să excludem anumiți utilizatori care nu vor mai putea să ruleze un nod. Și până la urmă, care e scopul invenției? Să ținem pasul cu niște oameni de afaceri care vor să câștige bani de pe urma ei sau să o menținem descentralizată și accesibilă oricui? Și au reușit, și noi am reușit ca membri ai comunității și persoane care operează un nod și refuză să respecte regulile altora, am reușit să rezistăm la un val de presiuni care au venit de la oameni cu foarte mulți bani, care ulterior s-au mutat pe alte shitcoin-uri și au reușit să facă totul exact așa cum și-au dorit. Și nu știu cât de sustenabil este pe termen lung, dar încă au bani mulți de aruncat. Și rețeaua până în ziua de astăzi poate să fie validată cu tot istoricul ei pe un calculator mai vechi de 10 ani, care dispune de suficient de mult spațiu de stocare. Și cred că e ceva remarcabil că poți să cumperi un Raspberry Pi care costă destul de puțin, 200 de lei cred. Un calculator din ăsta în miniatură, căruia îi atașezi un hard disk extern și rulezi un nod de Bitcoin pe el. Și asta înseamnă că ești suveran
și validezi fiecare tranzacție și validezi toate regulile astfel încât să poți să nu fii de acord cu schimbările impuse de altcineva și ești un cetățean de clasa 1 în rețeaua Bitcoin cu o investiție atât de mică și atât de comună pe care până și cineva din țările sărace poate să și-o permită. Oricine poate să fie participant la rețea cu o investiție mică și cred că aici voiam să bat. Că multe din rețelele care spun noi suntem de 1000 de ori mai rapizi decât Bitcoin. Poate că ești, dar care sunt cerințele de sistem ca un utilizator să poată să valideze tranzacții în sistemul tău? Și cel mai probabil sunt servere din astea pe care le folosesc doar Amazon și Apple și Google, astfel încât să poți să sincronizezi în timp real și costul de a rula așa ceva este cu mult peste ceea ce își permite utilizatorul de rând și scopul nu e doar să faci ceva repede, astfel încât să obții o anumită tehnologie în speranța că acea tehnologie va deveni accesibilă în timp și oricine și-o va permite, ci să ai tot timpul o bază din ceva ce oricine își permite, astfel încât să nu excluzi pe nimeni din participarea la sistemul financiar. Da, și poate pentru cine n-a înțeles la ce se referă Vlad, ideea e că tu când vrei să participi în ăsta, tu pun wallet. Wallet-ul e aplicația aia care interacționează cu rețeaua network și ăla este ce formează rețeaua network. Și când a recomandat Vlad mai devreme Bitcoin Core, aia este aplicația care ar trebui să participi și să controlezi și să enforcezi, să validezi regulile astea în toată rețeaua. Da, e foarte important ca membrii comunității să înțeleagă de ce există Bitcoin, dincolo de speculațiile financiare și dincolo de ideea de a-ți înmulți banii guvernamentali, să înțelegi că e o monedă de plată pe care tu poți să o folosești fără a fi cenzurat, fără a fi oprit, poți să o folosești în mod anonim dacă știi cum să faci asta și îți protejezi identitatea de fiecare dată. Și putem să ne gândim la o grămadă de locuri pe lumea asta unde sunt regimuri autoritare și chiar e nevoie de așa ceva și e important să ne protejăm ca așa ceva să nu poată să ajungă și la noi și să avem, cum să spun, măsuri de prevenție. Eu văd Bitcoin ca pe o măsură de prevenție antitiranie. Corect. Interesant că din cele mai multe țări, România este una dintre puținele care are un context istoric în ceea ce privește tirania și care încă mai are un ecou de la ce au semnat chestiile astea. Da, și fiecare generație, inclusiv în familia mea, a avut un eveniment unde i-au fost confiscate obiectele, valorile, proprietățile de la colectivizarea comunistă. Nu, totul începe de la reforma agrară a lui Cuza, care a împroprietărit țăranii. Și de acolo s-au întâmplat multe evenimente când au venit regii și au realocat puțin terenurile și au stai puțin, tu ai primit ăsta, dar hai să îl dăm înapoi boierului. Și s-au făcut mai multe abuzuri și după a venit și Revoluția Comunistă unde s-a colectivizat tot, după care a venit Revoluția Capitalistă și fiecare a început să revendice ce a fost al familiei lui sau ceea ce a vrut să revendice și a reușit să o facă prin câțiva martori. Și, nu știu, avem o istorie foarte proastă în ceea ce privește proprietatea privată. Aș putea spune că nu avem niciun fel de cultură cu așa ceva. Nu avem o tradiție, o continuitate. Și din același motiv nici nu prea se vorbește despre asta. Dar cumva observ la oameni că tind să țină la ceea ce al lor. Dacă te uiți la români cât de mult își prețuiesc mașinile și cât de multă bătaie poți să mănânci dacă faci vreo prostie în parcare. Da, nu știu ce să zic. Ideea este că da, adică cel puțin în America ăia și-au construit țara pe chestia asta, adică sunt principiile cele mai importante, dar nu cred că au o cultură. Dar ideea e că dacă ar fi să zic cuiva, poate oamenii care sunt mai în vârstă, cam asta e ideea. Gândește că povești care am auzit e că toată lumea avea dolari pe vremea lui Ceaușescu, într-un fel sau altul, pentru că
unde puteai să pui aia. Și evident că îi puneau asaltea undeva. Cam cu Bitcoin-ul ăsta îi gândește că nu poate nimeni să ți-l ia. Cam asta ar fi important. Dacă se întâmple ceva de genul ăla, să se întâmple ceva, nu are nimeni cum să ți-l ia. Da. Și nu știu dacă mai am altceva de adăugat. E o discuție lungă pe care putem să o avem despre libertăți economice și Bitcoin, dar mă bucur că am parcurs câteva subiecte, câteva idei care sunt unice. Mă bucur că n-am fost de acord de câteva ori, deși nu știu cât de mult vor înțelege cei din afară. Dar au fost destul de nuanțate chestiile pe care nu eram de acord. Eu aș spune că asta e o notă personală. Ideea de CoinJoin, când îți amesteci monedele cu alții, se aseamănă puțin cu ideea de a-ți pune pedala la geam sau de a-ți face geamurile fumurii la mașină. Adică oricine te vede va crede că ai ceva de ascuns. Dar cumva noi am dezvoltat o cultură unde ridici mâinile și spui, da, lăsați-mă că eu n-am nimic de ascuns. Dacă vreți puteți să vă uitați. Și prin asta noi cedăm din autonomia pe care o avem și îi deposedăm pe cei care chiar au nevoie de confidențialitate de ceea ce ar trebui să fie al lor. Că noi poate că nu avem nimic de ascuns, dar sunt oameni care n-au făcut nimic ilegal, dar sunt victime ale violenței domestice sau au tot felul de situații care, cum să spun, sunt prea înspăimântătoare pentru ei ca să fie raportate autorităților și chiar au nevoie să își desfășoare activitățile economice în secret. O altă situație care nu e atât de fapt e foarte rară, dar nu e atât de, cum să spun, nepopulară sau obscură în ochii oamenilor, este cu Britney Spears, care are un proces cu tatăl ei și încearcă să scape de sub tutela lui, că practic îi controlează viața și banii și toate cele. Și se pare că de prin 2014-2005 a folosit Bitcoin să cumpere diverse obiecte online, tocmai ca să nu poată tatăl ei să vadă în istoricul de contabilitate ce a cumpărat, pe unde a fost. Adică nu pot să exprim cât de sceptic sunt legat, dar adică asta am auzit, cred că a fost o știre de aia care au scris tabloidele, gen, vai, domne, uite, aia folosește. Nu pot să mă aștept să citesc știri confirmate despre Britney Spears, scuze-mă, dar e un exemplu bun totuși. Chiar dacă nu s-a întâmplat, e un exemplu bun de felul cum poate să fie folosit. Nu cred. În primul nu sunt de acord, eu nu cred că metafora ta este corectă adică nu cred că e echivalent cu perdele la geam, nu cred că este asta. Și asta din cauza că am normalizat perdelele la geam, vezi? Că probabil pentru că adică nu cred că tehnic este corectă descrierea asta. Dar argumentul tău a fost că nu recomanzi tocmai din cauza că toată lumea poate să vadă că ai făcut asta și la fel toată lumea poate să vadă că ai pedat la geam. Nu, motiv pentru care nu recomand este pentru că nu este stenografic, pentru că privacy-ul care se vede că e privacy nu e privacy destul de bun. Fii atent, eu știu de join market și folosesc join market gen dinainte să existe Wasabi și toate astea, adică crede-mă și sunt mult decât familiar cu toate implementările și le-am folosit și tehnic mi se pare că sunt foarte incredibile. Deci don't get me wrong, nu zic la oameni să nu facă CoinJoin, dar eu vreau să spun că toată lumea a zis, domne, uite, asta e silver bullet pentru privacy și nu sunt, chiar nu sunt. Și toți oamenii care lucrează la ele, nu știu cât de mult și despre join market și toate astea, dar dacă te uiți și citești blogul ăla care l-are Adam și toate astea, adică el mereu critică și exprimă chestiile astea. Și asta vreau să spun legat de join market. Dar oricum, pentru cei care ascultă, join market e o chestie super avansată, așa că mă îndoiesc că vor trebui să-și facă griji de chestia asta. Da, totuși e ceea ce noi numim un rabbit hole, o gaură de iepure pe care să o explorezi și să-ți dai seama că, hei, se poate și asta. Și în timp sunt convins că se vor descoperi tehnici mult mai, nu neapărat sofisticate, dar mult mai eficiente de a obține anonimitate folosind Bitcoin. Și sunt anumite tipuri de tranzacții, de exemplu jurnaliști care raportează evenimente de război undeva și în situația în care sunt prinși că desfășoară activități economice acolo, ar putea să fie arestați. Sau oameni Dar ăsta nu e un argument bun, pentru că, adică, de nou, hai să o luăm logic. Deci tu ești un jurnalist, da?
și ești într-un regim autoritar și nu trebuie să fii. Și cumva mi-am dat seama că tu ai plătit, nu știu, habar nu am. Tu ai fost plătit să faci ceva și vin la tine și te întreb, de unde ai Bitcoin ăștia? Dă-mi coin, bine, te băgăm la bulou. Adică, hai să luăm, dacă nu ai plausible deniability, nu merge chestia asta. Nu are niciun sens. Dacă ești într-o situație de aia, nu asta te va salva. Singurul mod în care te salvează chestia dacă ai plausible deniability, dacă poți să zici că e altceva și ea nu poate să-și dea seama. Dar plausible deniability înseamnă că poți să negi spunând că ar fi putut fi oricine altcineva în afară de tine. Cu alte cuvinte, poate nu ai metadate sau alte modalități prin care să se poată ajunge la identitatea ta. Păi da, dacă din nou, dacă cineva vine și nu știu, poate am înțeles greșit exemplul care a dat tu cu jurnalistul sau ceva, dar mă rog. Da, oricum nu o să ajungem nicăieri, că avem opinii diferite care nu sunt neapărat absolute și există șanse să ajungem să fim de acord undeva sau să fim în totalitate în dezacord și să da, eu doar sunt în dezacord, că eu cred că lumea crede că chestiile astea sunt mai bune și lumea, tu zici că astea sunt 100% și eu zic, noi sunt 80%, cam asta este mare parte. N-am zis că sunt 100%, dar... Tu crezi mai mult decât mine, cel puțin, că sunt mai bune decât zic eu că sunt. Cam asta e ideea. E rezonabil. Da. Alex, nu știu dacă mai am altceva de adăugat, dar dacă vrei să promovezi ceva de-al tău la care ai lucrat sau, nu știu. Păi pe mine mă găsiți pe Twitter, că sunt foarte activ pe Twitter și am un blog, rawavocado.com și scriu chestii foarte, foarte tehnice acolo, adică chestiile care scriu mă îndoiesc că cineva între cititori vor putea să... Și scriu în engleză de obicei, adică foarte rar, aproape niciodată nu produc conținut în română. Dar acolo mă găsiți și vedeți acolo chestii la care am lucrat. În cel mai recent acum am lucrat la Rică la o chestie care e foarte... am făcut un device ăsta care folosește radiații nucleare și nu exagerez ca să genereze cuvintele alea, pentru că e mult mai secure. Deci la chestii de genul ăsta lucrez cam în ultimul timp, cam cu asta mă ocup. Mă găsiți acolo, pe rawavocado.com. Mulțumesc mult, Alex, și poate ne mai vedem o dată să avem o discuție pe alt subiect. Da, mersi de invitație. După cum am văzut eu, mă agit mai repede la astea mai tehnice decât la chestii de noobs, că nu prea... Am fost mai tăcut pe chestia. Dar mersi pentru invitație oricum și a fost foarte, foarte fun. Not in generations has Wall Street absorbed the number of body blows it took today. The world has gone mad and the system is broken. The American financial system is rocked to its foundation as top Wall Street institutions topple under a mountain of debt. Bailed out by the taxpayers. It's pretty clear they cannot be trusted. He said, your problem is that you're trying to understand this as an economic story. Once you look at it as a crime story,